Doamne, uitați-vă unde am ajuns. Deci, oare ăștia sunt lemuri? Sau nu știu eu animalele? Poți să încep cu papucul tău acolo? Bună dimineața, internet, și bine v-a regăsit cu bine Alex și... Iulia. Dar nu suntem astăzi pe motor, cum am zis. Astăzi avem o zi de repaus din cauza vremii, care o să o vedeți imediat, care ei se lăudau că o să fie tot așa mare parte din zi ploi, dar momentan încă nu a fost nicio picătură. Chiar avem un pic de soare. Dai avertizare în zona Da. de thunderstorm și cod galben de vânt. De la ora 14 și pentru noi ora 10 de-abia. Așa că am zis că avem o zi de repaus. Vă luăm la o tură scurtă, adică eu vă iau la o tură scurtă pe jos, pentru că eu nu am foiță de alergat, dar Iulia are. Și așa că eu o să merg separat la alergat și o să merg îmbrăcat brusc ca un ursuleț la plimbare, să vă arătăm orașul, să vă arăt orașul, orășelul, comuna de fapt, că e oficial, că e o comună asta. Și să vă explic exact cum am ajuns aici și de ce am ajuns aici. Și Iulia, o să te rog, dacă tu vezi chestii faine, să le filmești tu cu telefonul și pac, le inserăm în videoclip. Le arătăm la oameni. Mă să filmez la 4K. E bun? Mă ocup. Te ocup. Bate palma. Alergare plăcută ție și eu. Hai să dăm o tură să vă arăt Dubiac. Să vedem cine îngheață primul. Eu, 100%, eu la cât de friguros. O să Sunt pantalon scurt, ca idee. Da, e în pantalon scurs, dar eu o să-mi iau 2 gești pe mine. Hai să merem. Ehe, uitați-vă pe Bela. Frumusețea. Doamna de aici, de la cazare, a fost foarte drăguță și a zis să nu o las, că parcarea e aici, în fața acolo, și a zis să nu o las acolo în caz că vine ploaia, să o duc și pe Bela aici. Și aici stă Beluța cu minte protejată. Și ies acum din curte să vă arăt ce cazare mișto am găsit și am prins și am avut noroc, pentru că asta e cazarea noastră. Odată că avem Spar Supermarket la parter, și altă dată că suntem exact în centrul comunei, exact pe țeta asta din față, e miezul, centru istoric, nu știu cum vreți să-i spuneți, punctul 0 a comunei. Adică asta, și în față avem, cred că îi zicea Biserica Sfânta Maria, uite, și început cu clompotele acum. La piațetă nu mai știu cum se numește, cum îi spune, dar ăsta e centru, practic, și asta e cazarea noastră și acolo sus e balconul unde tocmai ne-ați văzut filmând introducerea. Și uite, și primăria, Rathaus Municipio. Eu, fiind în Sud Tirol, deci granița dintre Austria și Italia, Tirolul care a fost împărțit în două, între astea două țări, e o combinație extrem de mare aici de limbi, între italiană, austriacă, adică germană, și au și ceva dialect special de tirolieză. Și mergem prin partea asta. Scopul meu astăzi este să fac o plimbare de 5 km. Nu știu dacă e așa de mare comuna încât să găsesc 5 km pe unde să mă plimb, dar venim prin partea asta că vreau să vă arăt ceva imediat. Bun, asta căutam. E o hartă pe care se vede foarte bine, se văd foarte bine Dolomiții și mi-e ușor să vă explic cel puțin planul pe mâine, pentru că ăsta îl știu pe mâine, încă nu-i gata. Deci noi suntem aici, în Toblach Dobiachio, da? Mâine o să avem turul ăsta, pornim de aici, o să urcăm pe drumul ăsta, pe la lacul Misurina, și aici este un drum de 30 de euro, pentru că aici sunt trecime și drumul ăsta costă 30 de mere, 30 de euro, să ai acces până aici, la refugiu Auronzo. Nu știm încă dacă o să-l dăm. Dar asta e prima parte a traseului nostru. După aia urcăm, ne urcăm, continuăm pe aici și o să trecem pe Passo Tre Croci, care o să ne scoată în Cortina. Cortina, probabil ați auzit, e Cortina de Ampezzo și o să vă povestesc imediat un pic și mai mult de ea. Din Cortina o să urcăm pe partea asta, pe la 2236 de metri, și o să traversăm Passo Giau și ieșim aici la San Lucia, după care o să facem bucla asta înapoi pe Passo Falzarego la 2105 metri și o să ieșim înapoi în Cortina și o să venim pe drumul ăsta înapoi la noi aici în Dobiaci. Și da, aici se văd în pozele astea mai bine, se văd, cum le zice, trecime. Noi teoretic ar trebui să le vedem cel mai bine de
aici de la Refugiul Rosu. Și pentru toate mamele care se uită am zis că filmez un pic mai bine biserica, știu, mai aproape. Bun, și acum cât am de făcut următorii 4 km jumate, să vă explic un pic ce am zis ieri, că să povestim financiar, la capitolul costuri, cum stăm cu excursia asta și deciziile pe care le-am luat. Ideea e felul următor. În general, dacă vin Dolomiți, cele mai populare destinații ca localități, din ce știu eu, sunt Cortina d'Ampezzo, ce tocmai v-am arătat-o, unde o să trecem mâine prin ea, poate bem o cafea să luăm un brunch, și Bolzano, care e un pic mai încolo. Problema la ele e că sunt foarte scumpe. Deci foarte, foarte scumpe. Sub 600-700 de euro pe 4 nopți cât stăm noi, nu am găsit absolut nimica. Și la 600-700 de euro, cum să zic, erau cazările mai părlite. No, de asta noi am ajuns aici în Dobbiacio, pentru că nu, suntem la 20-30 de kilometri de Cortina, dar e semnificativ mai ieftin, adică de ordinul cel puțin 100-200 de euro, cel puțin pe sejur. Nu pe noapte, dar pe sejur. Fiind o excursie așa de lungă, vă dați seama, 2 săptămâni, cam orice bani contează de aici. Deci am preferat să facem economia asta, să nu stăm chiar în cel mai popular spot, care ar fi Cortina, și să venim aici un pic mai pe buget, mai pe partea asta. Și din nou, la capitolul cum am găsit cazarea asta. Am avut 2 opțiuni aici, în oraș, cazarea în care suntem, și o cazare un pic mai ieftină într-un sătuc de lângă. Problema la ăla era că era un singur restaurant deschis în sătucul ăla. Adică pe Google Maps apărea, nici nu știm în realitate dacă era, dar pe Google Maps un singur restaurant apărea în sătucul ăla. Nici cazarea nu era așa de faină. Și ne-am și gândit, ok, o să avem timp morți, o să avem ziua de odihnă, trebuie să avem ceva de făcut totuși. Nu putem să stăm într-un sac cu 10 case, să stăm toată ziua cu capul în laptop, știți? Și de aia ne-am uitat în partea asta și am găsit cazarea asta, care pe Booking era 3200 de lei pe 4 nopți. Cât e asta? 640 de euro pe 4 nopți. Și ce am făcut? Din nou, asta e o lecție pe care tot o să vă repet pentru tururi de genul ăsta, pentru că noi de-abia ieri dimineață ne-am rezervat cazarea pe astăzi. Că mergând din aproape în aproape, nu are rost să le luăm cu mult timp în avans, că nu știm ce o să dăm. Dacă era ieri furtună sau alaltăieri furtună și ne blocam într-o parte. Și ce am zis că facem? Le scriu. I-am căutat pe Google Maps, le-am găsit site-ul, de pe site le-am luat un număr de telefon, l-am verificat, era un număr disponibil pe WhatsApp, le-am scris pe WhatsApp, bună ziua, suntem așa, 2 oameni plus o motocicletă, căutăm cazare de, ce-a fost ieri, marți, până sâmbătă. Aveți? Și eu am zis, da, sigur că da, și cazarea într-un final luată direct de la ei, am luat-o cu 2500 de lei, de 700 de lei diferență, cât e 140 de euro diferență aproape. Deci asta e recomandarea mea pentru voi, când mergeți așa în tururi de genul ăsta, nu contează, motocicletă, mașină, bicicletă, tricicletă, monociclu, treaba voastră. Nu-i ca la o perioadă în care să mergi să stai mult timp, să știi că planurile sunt fixe. Oricând se pot schimba, cauza vremii, intemperii, pățește motocicleta ceva și așa mai departe. Mergeți din aproape în aproape, căutați cazări nu numai pe Booking sau pe Airbnb, căutați-le acolo, dar după aia verificați aceleași cazări și pe Google Maps. Încercați să găsiți numerele lor de telefon cel mai ok, sau dacă nu, măcar adrese de mail, și încercați să le dați câte un mail, câte un mesaj, să vedeți la ei prețurile directe. Treacă domnul cu tractorul. Să vedeți la ei prețurile directe. Deci vreau să zic că planul meu, ideea mea nu funcționează în 100% din cazuri, dar 90% ar trebui să aveți succes cu ea. Pentru că și vouă vă e ușor. Adică pleci dimineața asta, dacă ți iei pe Booking, cel mai probabil că trebuie să o plătești tot pe Booking, tot în momentul în care faci dimineața rezervarea, așa le scrii la oameni, bă, vin de seară, rezervăm de seară cazarea, și cam nimeni așa din scurt nu o să-ți ceară un avans. Și dacă știi că și se întâmplă ceva pe drum, măcar știi o treabă și știi că nu ai blocat banii. Bun. Uite ce fain se vede. Deci aia Dolomiții încolo plecăm noi mâine, dacă nu mă înșel. Ăștia toți Dolomiții.
Și de aici începe satul. Da, eu sunt pe centura satului, la marginea satului. Și acolo în parcarea aia, ce se vede în față, am oprit ieri când mi-am dat seama că, bă, ceva nu-i bine cu Waze-ul. Că eu văd că am intrat în Dobiaco și Waze-ul mă duce la 20 de kilometri distanță în altă localitate. Doamne, uitați-vă unde am ajuns. Deci, oare ăștia sunt lemuri? Sau nu știu eu animalele? Și ce sunete scot? Ce faceți, măi, micilor? Ce faci cu fățuca aia? Ce faci? Vai, ce sunete faceți? Vai, ce sunete faceți? Și pe acolo. Și acolo este ceva. Alex, poate pui pe vlog, poate nu. Gen, îți jucării, îți pui morți, îți pui lor. Opa, nu-mi dau seama. Vai, ce sunete faceți când... Nu te cred. Nu te cred. O să ziceți, ce mirat ești tu, fată, n-ai mai fost la zoo. Nu! Vai de capul meu. Tu, moțato, ce ne spui? Ce ne spui? Avem moțata asta, avem găina noastră normală. Pentru context, acolo sunt munții, vi-am arătat de 1000 de ori. Eu veneam de acolo, alergam și dintr-o dată m-am auzit ceva sunet, am crezut, eram după curbă și mă gândeam, bă, dau nas cu ceva fazan, nu, ce-ți fac să nu-l speriu, whatever. Și după ce iau curba, văd că este aici părculeț și chestia asta, țarcul ăsta, cu tot felul de animale, de la suricate, am văzut pentru prima dată suricate, găinuțe, rățuște, ce mai avem? Avem acolo, uite, păuni. Păuni! Eram înnebunită după păuni când eram mică. Un măgăruș mânca și sufletul lui. Lebădă neagră. Uite acolo iezi. Uite acolo. Acolo sunt iezii. Așa. Filmez prin gardea asta, se vede așa. Căluț. Doamne, dar suricatele astea fac un sunet. Vai, îți rup sufletul cumva, nu știu cum să explic. Nu știu ce pui să ia. Vai, nici nu vreau să mă uit. Așa, ziceam că suricatele astea fac un sunet. Viața mea n-am mai auzit. Ce avem aici? Ga-ga-ga. Gâșcuțe. Tu ce ești? Dar nu ești fazan alb. Ce ești? Păun. Alb. Albinos, nu zice că ai albinism. Ci că iepurele este white giant. Nu știu, prieteni, eu înțeleg că nu suntem rasiști în 2026, dar asta nu prea pare alb. Doamne, și cea mai drăguță fază. Toți spunei au nume și iezi. Heidi, Elsa, Lisa, Jana, Leo și Lucky. Fugi de aici! Frumos ești! Frumos ești! Și știi cât ești de frumos. Deci am găsit traseul ăsta pe lângă apă aici și pare așa de fain, dar cred că e doar de biciclete, așa. Să nu mă bag să mă fac de, cum se zice, de mare minune, să-mi văd de treabă. Asta știu când am voie cu mașini și limite de 30. Dar nu cred că e și pietonal, că și pe jos văd doar simbolul cu bicicleta. Păcat, pare așa de fain. Și da, într-adevăr, oameni cu biciclete vin pe aici. Auzi, nu știu unde e captul celălalt de oraș, pe undeva am ajuns, m-am plimbat, fac pipi pe mine, nu găsesc nicio benzinărie unde să intru. Good times. Așa se prezintă situația pe unde sunt eu. Cam frumos. Iar acolo unde este biserica stăm noi. Și o să alerg până acolo. E greu, oameni buni. E greu. Iubitele, ce frumoase sunteți! Cine vă ține așa închise? Bă, frumoaselor! Vai, dragii voi, sper că vă scoate pe când măcar din când în când. Am venit pe aici că Iulia au găsit ieri baza asta sportivă. Cred că și astăzi ea îmbrăcată cu foiței de alergat ca să nu fie frig. A venit și a alergat aici. Mi-a trimis poză și mi-a trimis locația asta, a zis să vin pe aici. Că e foarte faină potecuța asta. Da, chiar e... Ce dens e verdeața, vedeți?
cine ne întâlnim? Cine vine în viteza asta? Că doar normal că nu se putea să fi găsit ieri așa o frumusețe de potecă să nu vină să o alerge. Uite-te la ea. Poate răcești cât ai dezbrăcat. Vai, cât mi e cald. Câți kilometri ai? Ba, un pic. 6,55. Bravo, și câți mai bagi? 450 de metri. Ok. Cât e de lung încolo? Am să mai merg sau să mă întorc spre casă? Are. Bă, depinde cât vrei să faci. Păi nu știu, cât mai este? De acasă până în capăt e cam 1,5 km. A, înseamnă că nu mai este mult aici, o să termin. Frumos, uite că este și Păi un mă parc duc. fain. Bine. Deci am luat afară. Ai cheie? Da. Ne vedem acasă. Mi-e foame. Pup. Alergare plăcută, hai că nu mai stau mult, vin și eu. Pa! Trebuie să fac interesant, o să filmez ca biroul ăla, ce tocmai l-ați văzut. M-am întâlnit cu un cuplu care erau cu Rottweiler liber și m-am căcat pe mine, efectiv. Și am tras repede pe dreapta să mă dau de calea lor să treacă cățelul. Că e tot adevăr, Rottweiler sunt unul din puține câini care m-au mușcat pe mine la viața mea. Și am strâns un pic de buci. Deci poteca asta e destul de lungă. Cred că am părăsit orașul, că e undeva încolo. Și m-am cam plictisit de mers. Și vorba eu începe să mai și mie foame. Hai să mergem până aici, că este băncuța asta sub un copac. Și să call it quits. Pentru poteca asta să luăm și noi înapoi încetul spre casă. Și am ajuns la băncuța asta de sub copac. Acolo, cred că e sătucul unde vă ziceam că am găsit cealaltă cazare mai ieftină, dar nu am vrut să stăm, că mi s-a părut că e cam remote, cam îndepărtat de orice și era un singur restaurant și ăla mexican, mi se pare. Hai înapoi. Am crezut că e mai încolo, dar am ajuns pe strada paralelă, care e cazarea noastră. Și că aici mai este și în față un supermarket Co-op. Deci sunt 3 supermarketuri aici mari. Și aici e ceva rezidență, ok. Crezut că e cu magazine. Hai să ieșim să nu filmăm la oameni prin casă. Și ajungem iar în Piața Unirii, cum vreți să-i spuneți. Dar din capătul ăsta, practic. Bun, dragilor, cam ăsta e Dobiaco. Sper că v-a plăcut. Și hai să facem pasarea la următoarea secvență, să vedem care este... Bine, drăguților, ați văzut ce am făcut noi astăzi, ați văzut cum stă treaba pe aici prin Dobiaco. Noi tocmai am mâncat un crispy chicken burger cu burrata, cu rucola, cu prosciutto, cu roșii, niște cartofi prăjiți, Alex cu cartofi dulci prăjiți și eu cartofi normal prăjiți. Și ne-am uitat la un serial și de acum ne punem să ne odihnim, că mâine avem mult de pedalat. Da, sper că v-a plăcut clipul de astăzi, sper că o să rămâneți cu ceva din ce am încercat să vă explic în clipul de astăzi, vis-a-vis de cazări și locații în Dolomiți, chestii ce ar trebui să știți. Noi, mâine, începem să lovim pasurile, avem un program 4 sau 5 pasuri mâine, 2 lacuri, celebrul Trecime, de-abia așteptăm și eu cred că o să mă pun acum la ora 9 fără la somn, tocmai ca să mă trezesc mai repede, să mă pregătesc la prima oră, cum răsare soarele. Dacă ați rămas până aici, Vă mulțumim foarte mult, chiar e foarte important pentru noi și chiar vă mulțumim mult că faceți asta. Și dacă toți sunteți aici, nu uitați să dați un like,
un coment cu ce v-a plăcut, ce nu v-a plăcut, recomandări, ce vreți voi, un share către prietenii voștri, ne ajută și asta foarte mult. Dacă nu sunteți abonați, evident să vă abonați, eu nici nu iau în considerare că nu sunteți abonați încă. Și da, dacă sunteți pe mobile sau tabletă, puteți să dați un hype și puteți să deveniți membri ai canalului dacă vreți să ne susțineți în continuare. Au vrut ea să fac outro în seara asta. Sper că v-a plăcut outro-ul. Sper că simțiți că e complet și nu o dezamăgit. Să nu cumva... Păi, ideea care se uită tot mai multe prieteni de ale mele la noi Așa? și atunci să mă audă. Ceau, Am Ale! înțeles. Te pup! Bine, dragilor. Și eu te pup, Ale. Deși o să mai obosit ca Iulia. Deci mai puțină energie. Da, dragilor, cam asta a fost pentru azi. Nu uitați să fiți buni cu voi. Fiți buni unii cu alții și asfalt uscat. Asfalt uscat să avem. Pupici!